Doamnelor și domnilor, ziua mea de protest, apel în Dorohoie de Botoșani, 16 septembrie 2015. În acest oraș am fost eu executat pe 9 martie 2007. Voi întoarce camera, am câțiva fluturași și voi da celor tineri și foarte tineri care vor ieși acum de la Liceul Regina Maria și altor persoane care trec pe aici. Doamnelor și domnilor, vreau să mulțumesc Primăriei Dorohoi, vreau să mulțumesc Consiliului Local Dorohoi, dar nu o să vi se pară un paradox, vreau să mulțumesc și ticăloșilor care m-au executat, pentru că nu puteam demonstra că în anul 2007, anul în care România a pășit pe deplin în NATO și în Uniunea Europeană, eu am putut fi executat în Dorohoi de Botoșani de niște KGB-ști. Da, ar fi bine ca direcția instanțelor militare, în speță parchetul militar, să se autosesizeze pentru calitatea dublă pe care și-au acordat-o cu de la sine putere câteva cadre medicale din Dorohoi. Vă mulțumesc!